Tudor Arghezi, niciodată toamna. Niciodată toamna nu fu mai frumoasă sufletului nostru bucuros de moarte. Palid așternute șesul cu mătasă, norilor copacii le urzesc brocarte. Casele adunate ca niște urcioare, cu vin îngroșat în fundul lor de lut, stau în țărmul albastru al râului de soare, din mucir la cărui aur am băut. Păsările negre suie în apus, ca frunza bolnavă a carpenului sur, ce se desfrunzește, scuturând în sus foile în azur. Cine vrea să plângă, cine să jelească, vie să asculte îndemnul neînțeles și cu ochii în facla propriilor cerească să-și îngroape umbra lor înșel.